Lise. Ce dracu zicea? Are să început filmarea. Da, mă înțelesesc. Swiftly! Hai să mergem pe aici, prin Buruieni. Da, deci poate ne trezim cu ăștia. 30 seconds until minions spawn. A, bun. Tata, nu-i nimeni deocamdată venit. Deocamdată. Andrei, Yes, sir! tu stai lângă turetă, eu stau aici scăls. Da, după asta e ascuns. Oh, what the fuck? Gata, ăștia au făcut first blood de top. Nu! Ce dracu? Nu, sunt 3 acolo. I'll scout ahead. What? What the fuck? Minions have spawned. O, măg. Sunt 3 pe top, mâncați așa. Nu, că eu trebuie să păzesc mid-ul, că dacă vine. Bă, unul dintre voi se ducă top. Nimeni. Mă duc eu. Nu mă lasă să duce Elise. Bă, sunt 3. Elise era de pe top. Păi și ce naibii fac aici singur? Băi, la tine o să vină numai unul. Rise, du-te, du-te, du-te. Eu stau pe Rise, du-te top. O, îmi băgi Garen, băgame și. I'll scout Du-te, ahead. vin toți pe mid. Mă doare fundul. Bă, vin toți pe mine. Du-te, nu vin, du-te top. Mă duc, mă, hol, halitului. Zici și tu, Alex, că e nehalit. Eu ce-am zis? Păi ce naibii? Uite câte viațe am luat și uite câte viațe mi-a luat el. Îl rup în bătaie. What the fuck? Help, sunt 2 mii. Andrei, du-te! Vin. Că nu-i nimeni bot. Am văzut și eu acum. Mă Bă, creșteam. ce dau lui Nasus? Da. Hai că n-am susțin pro, dar Ai început să filmezi? Da, bă. Că sunt frate aici. Ai grijă, deci doar ai grijă. Am avut. Na, eu te ia de aici. Ei, du-te bot acum. Acum măta. Mersi pentru vizitare. What the hell? Doamne! Uite cât mi-a dat cu toate puterile lui. What the fuck? Ce, what the fuck, ce, go bot. E bă, vino tu mid, Timo. Timo, tu du-te mid. Mama, aici e vrăjeală de joc. Ce Păi naibii? da, am luat așa iurea la bun început, nu-i bine. Hai, îl fac, du-te. Uite câtă viață. What the fuck, o ține bine. Am făcut prima victimă ăștia. I'll scout Ăștia noștri. Știu. Și uite, era să fac și uite. Stai că vin. Nu. Ai văzut câtă viață a scăpat? Eu îl prind cu un Q. Gata, eu am toate puterile, dacă am toate puterile și dau pe aia, o omor. O omoră, zic. Stă numai lângă tureta, drag. Dar și m-am sărit mult la ce că Da, văd și eu. Fața, băga minionul în față. Minion rău. Așa te învățam în Trebuie unul de la depărtare. eu ăsta ne Eu Știu. de la depărtare. Și ne dale de la armed depărtare. and ready. Măta, fă. Dale, te-ai ascuns tu pe el. Bă! O să Au. vin și rize. Deci că mă duc până în bază. Că dacă Ajutor, eu trebuie să mă Da, duc o în să bază. Bă, dar cineva trebuie să vină aici pentru că eu mă duc în bază. Nu mai am viață. grăbește-te și tu. Eu... Hai mă, ai scăpat? Dacă fac suci în turetă, mă duc să... Gata, mă duc. Și eu, ce faci? Bine. Bă, eu merg mai repede. Nu, tu mergi mai repede decât mine. Mă miram. Yes, sir. Ade merge mai repede decât tu. Bă, să ne ajungă la turetă că mă omor singur. Dar și tu, W-ul, că fugi mai repede dacă și ai. What the fuck? E faci V-ul ăla care fuge repede, nu am. Să-mi dă. Fac el. Sau-l faci. Da, ce fuge nesimțitul naibii. Mereu. Minionul naibii. Ce te trădează minionii? Mă duc eu top. Ok, tu rămâi acolo. Eu rămân mine. Ăsta tot spre un de Rise. Bă, mie îmi trebuie ajutor. Eu sunt singur aici, ce drag.
Deci că ai început ai cam multe pe. Asta să ai de la Rise. Mie chiar, Alex, ziceai bine să mi-o fac pe aia ca să-mi dea viață din prima, full. Dacă dau într-un minut. Hidra. Nu ajută el. Băi! Unde? V-am zis că am nevoie eu de ajutor, dar tu... actul. Swiftly. Păi, ce Alex, zici și tu, nu Batman. Bă-te-le al dracu, Rise. Popa, dar el Batman. Serios. You have Ala-i. slain an enemy. Ai, bă. No, eu, deci... El s-a încercat să mă ajute, dar erau 3 pe mine, n-aveam ce să fac. Am tulit-o. Eu tot am. Bine aia. Bine, n-ai bine. O faci, o rup. Mie întrebe unul de la îndepărtare, ajutor. O faci, nu contează. Nu o fac, mă. Hai de... Da, El el... că stă lângă turetă și al naibii și dă tureta mie Da, și și tu îmboși până vine. îl aștept pe Alex, că el este de la îndepărtare. Andrei, vino cu... Alex se duce mid. A, nu mai e nimeni pe mid. Se duce acum Rise. Ei, până mai e, până atunci mai e. Mă, da, hai fă. Du-te mid, Mă, da, uite. Hai metamorfoză, metamorfoza, măta și alu, tactul și alu. Ce mă vează și... Hai metamorfoză, vino încoa. Eu nici... în sfârșit am și o level 4. E, ce prost e, fă. Hai, fă metamorfoză. Unde a fugit metamorfoză? Eu după metamorfoză, ui. Dai metamorfoză, ce vrei? Atași cu metamorfoza. Tactul morfoza. Metamorfoza mai bine. Aaaa! Armed and ready. A naibii ce? Hai fi la... What the fuck, ce bine am putut. Asta dă de la îndepărtare, ajutor! Am băgat viața. Că nu mai am. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dacă asta aș atrage o turetă... Asta. Eu, dacă la... Bă, minor, sunt pe aici, că n-ai. Că atragerea și nu vine. Bă, ce naibii, ajutor! Pe mine, bă, ce prost era să m-a lăsat să plec, să scap atâta viață. Bă, dau și-aș buni, rău de tot. Aveți ce le Știm fac. și noi! Razi prost de tot. Gata. Bă, n-am ce să fac, ăștia Eu trebuie să mă duc în bază. Dacă am doar 2 kill-uri sunt pe dat. Știi și tu. Eu am doar cât un kill. Eu am 0 kill-uri și de 0 ori am murit. Și am strâns 1000 și ceva de bani. Am 0-1. Slain. Eu am luat item. Eu trebuie să mai strâng 475 și după aceea am fac toporul ăsta. Bă, dacă e similar și mie, te rog ca să Tatărul fiu. sângeriu. O cine mă paraiz? Da. Dacă o să mai oprim aici. O duc mai repede. 2, 3. Bă, nu te duc în sperii. Și după aia nu o să mai vină, își dă recall. Și mai bine. Acum du-te, ce faci? Du-te, mă! Că dacă scapă... Deja și-a dat recall, mă, nu mai văd pe acolo. Aoleu, da bă, bălău ești. Taci trebuie. Uite-l! Și-a dat recall. Armed and Aoleu, da. Dar ziceți, frate, și mie să când vine apa la spatele meu. A venit cineva? Nu, dacă vine, să zice iaută. Auto, frate! Auto pe măta Flocea. Bă, I'll scout ahead. Auto pe măsa. uite, Pe tanga. What the hell? An ally has been Mă, slain. idiotul, dracu! An ally has Zero been cu slain. doi! Aoleu! Hai, mă, nu mai te supăra, gura, ciocul mic. mie că nu Păi- făcea Andrei așa, ce făcea? Hai că nici măcar așa nu fac, eu nu fac nimic, că ea cu... Dau. A dracu ce-i. A dracu ce-i. Acum vede. Și-a pus-o de ea. And ready. Hai, fă vin, hai. Acum hai să fugim. Ce mult mi-a luat minionul. De-abia m-a luat. Nimic nu mi-a luat. Hai, mă, tamorfoză, 3, vină încoa. 4. Aoleu! Foză, vină încoa. Uaaaa!
măcar să faci o level 6. Hai bă, dă-te naibii de treabă. Să aveți level 6, 7 și o 4. I'll scout ahead. Nu ce naibii. Leacă de pe mine. Vreau să o atrag. Farmez și eu. Hai, Andrei, că vine ăsta jos. Vino n-ai mai re. Pentru Dar că ce, domnule, bem mămici? Hai, dacă o atrage bine. Dacă o atrage bine, că o omor eu. unde-i metamorfoza aia? Andrei. Stai, mă, Andrei, cum uite, te mai duce în turete. Dar numai măcar nu vreau să mă duc. Eu vreau să o prind A pe... venit Geralt. Ia. Sunt mort. Dar unde naibii e? Apoi am 0 cu 2. Că nu mă ajutați. Andrei, vină pe aici. Ioto, am găsit-o! A venit Rice. Gata, sunt mort. Andrei, stai, vină încoace. What the fuck? Ajută-mă, mă, sunt 2 mii și au level 7. Eu nici măcar 6 n-am. Ioto. Yes, sir. Hai, dacă ar veni Să încoa, mă dai pe mine. m-aș bucura. Aia, naibii și nu vin. Dacă îți dă recall... Ioto, ioto. Nu te du. Rampage Nu mai mă duc! Ce dracu! has been slain. A, te-a omorât. Și pe mine, ai prea Am nașpa. spărat să-l bat. Are o singură, are 1 ability power și 86 atac. Și eu am 100 atac. Bă, să mi lași mie. Eu să las ea. Nu, bă, nu-l omorâți nimeni. Nu-l omorâți. Bă, nu-l omorâți. Lăsați kill-ul meu. Iată cine mi l-a luat. Ce nesimțit ești, Alex. I'll scout ahead. Și așa până vine tot își dădea de col. Și mă interesa. Își dădea recall când eram eu acolo lângă. Oleu. Las că, las când pe mine, de mine nu e frică, dar de voi este frică acum. Știi? Eu am 0 cu 2. Toată lumea vine Eu mai am o tine. dată și vreau și o să fac kill-ul. Pe mine Alex nu mă ajută. Ah, ce nu te-aș Dar ce n-ai, mă, el a venit pentru... trecut când știi cum îi dai atâtea chestii nu făceai. Bine, vezi tu acum. O să fac și chestia și acum, fără iteme. Yes, sir. Hai! O să fac chestii. Dar o să mă prindă pe mine. An ally has been Ce ți-am slain. zis? Enemy has been slain. Ah, An enemy has been slain. Ia uite voi cum faceți kill-ul și nu mi-a o lăsat și am 1 mie cu kill-ul. 2. Eu am doi cu... Swiftly. Gata, sunt fedat. Am level 8, deci. Trebuie să fac eu și... Mă duc așa, bum, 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 bum. Armed and ready. De pe mine la viață. Vreau să vin aia odată aici. Du-te mid, rapid! Bă, stai că mă întâlnesc cu masă. Ah, asta și vreau să zic că vine master aici. Monster, bot top. Da, bot cine vine? Mamaia? Băi, 1 versus 1 și nu poți să faci pe aia. A venit să auzi pe nasus. Hai stai, rămâi aici, rămâi aici. Îmi fac și viață, gata, hai. Nu pot să... Hai, Dar ce nu avea să întâlnă acolo la fund pe aia. Dar nu mă duc, mai what mă. the heck? Cum l-am omorât? Și erau cu pisicuța. Poată. Nu l-ai omorât. Alex, Că da. deci dacă nu l-ai omorât, nu poți să crede așa ceva. Dar cum n-ai bine o prind? N-am prins-o pe asta. Nu, gata. Treci. Hai mă, eu mă duc mid să-l omor pe Rise. Ne dăm tretul. Killing Gata, spree. sunt fedat. Mă, ce? Eu mai fac un kill, dar dacă nu merg fără ăla. Wa. That's Am got mă. Hai, mă! Hai că tu fugi mai repede decât mine. armed
Hai. Ai, fă un... Unde n-ai aia? Unde s-a ascuns? S-a ascunde. Focaloica, unde ești, Focaloica? Stai, trebuie să le văd. Poate. Nu-ți dau eu un report. De nu mă lasă fi dat. Nu-ți dau report. Îți dau report. Lași că sunt fidat acum, nu mai trebuie să-mi dai. Îți dau report, mă lași. Că ce, că sunt fidat? Nu, că-mi faci chesuri. Păi dacă tu până acum mi-ai făcut la chiesă. E timpul răzbunării, ce? Cât am făcut? 2 și mi-ai făcut vreo 5. 4, nici 2 ți-am făcut. Unde n-ai s-a ascuns aia? Ne, Leon, în spatele tău și tu nu vezi. Hai, mă, ta. Asta ascunde asta, e fricoasă. Andrei, vine Garen, ajută-mă. Garen! Vine acum, Alex. Asta, asta. Nu, tu te pe Sibiu. Fugi, Alex. Sunteți morți, sunteți morți. Ba nu. Hai, lasă-l că ne-a văzut pe amândoi. Mă duc eu înapoi. Yes, sir. Uite, Vezi că vin eu. Vine Hai, și mă, Rai. vine și Rai. Unde erai? What the fuck? Ajutor! Eu ți-am dat kill-ul, fugi. M-a amețit cu totul ăla. Fugi, Alex, fugi, Alex, fugi, Alex, fugi, Alex. Alex a murit, știi? Numai eu am murit, mă. Ah. Am murit și Alex. Ce n-ai, man. Unstoppable. Și unde mă duc și eu, mă, acum? Tot pe bot? Că văd pe tot bot nu mai e Bă, nimeni. VRB, bă. Păi acum, mă, dau seama. VRB puțin rău. Hai, tot pe bot mă duc. Hai că vin și eu. Am venit pe bot. Hai, rămân mid să fac. Stai acum mid. Gata, eu m-am fi dat. Master cât are 1 cu 4. Îi dau 2 emoji. Și eu am 0 cu 2. Eu am 5 cu 3. Eu mă duc deja să dau un turnul lor. Cât damage dau și nici măcar n-am mai. Ți-ai luat măcar itemi. Iteme am, dar am zis că n-am iteme bune. Înțelegi? What the fuck, dar dă ceva damage nebun. Gata, bă. Trece aici că... Nu știu cum să spun eu, să explic. Că sunt 2. Da, pe mid și minionii mă sacasează. Și oricum, ția, îți fac report, îți dau report. De ce? Ești, fă report. Fă report. Fă report. Băi, acum să nu... Bine, îți luau și ție niște kill-uri, da. Tu te descurci, tu ești Timul. Timul ar trebui să facă chesuri mai multe decât Nidalee. Îți dai seama că tu ai o travă aia. Deci știi și tu logic. Eu știu să joc. Păi și eu mă știu cu tine, mă. Au dat în mine. Corect. Fugi. Fugi, copile, fugi. Noroc că a dat pe tine aia. Cât ai damage îmi dă. Ți-a dat și Ignite-ul. Știai? Eu te-a venit nasus aici. Du-te mid! Da, mă, cu atâta viață mă omoară. Nu! Gata, ne-a distrus tureta. Your turret has been destroyed. Că dânsul... O să zic Andrei, nu se duce mid. Aici ar trebui să mă duc Băi, mid. mine a Pentru distrus că trebuie tureta. să ne jut. Să stai An acolo enemy has așa, been frumos. slain. Yes, sir. Gata, ne-a distrus și tureta a doua. Andrei, vino aici. Andrei e mort. Mai vrei ce? Mai vrei ceva de la mine dacă eu sunt mort? Eu am zis să stau pe bot. Eu stau pe bot. E așa zi. Doar cu o săritură l-am făcut. Turret has been destroyed. Bă, mouse, bă. Băi, eu doar am sărit odată cu W-ul cu și l-am omorât pe Rice. Îți dai seama? Și da, te faci asta. Îți dau seama. Haide, voi stați acolo. Aici nu vedem. Sper că rapid îs. Eu nu am mana, asta e faza. Tu n-ai man, du-te în bag. Au, Bă, mă lăsați singur acolo. E singur la cu Riven și cu Elis. Eh. Chiar că e singur. Singurelul, părduia de mult pierdută. Dar am făcut și eu n-ai un kill. Bravo, tine.
Sper că Eu o vreau, să... eu vreau să am, la fel ca meciul trecut, 620 de ability power. Bravo. Eu am 135 atac. Mi trebuie mai mult atac pe mine. Îți trebuie atac. What the fuck? Îți trebuie mult, Andrei, ți-a foarte... Dă-te așa dată la ultimata, mă duc pe el. Oh, nasul se... Da. Ești, bă. Ce naibii. Ha, ha. Damage, da. Kill! A făcut un Bravo! kill. Alex, a făcut un kill. Gata, ca și mor. Au. Mi-a Murit. luat. Ce repede am spus să... Ai văzut ce sare mi-am dat evul. Fugi! Ești ca și mor. Așa, gata, bravo. Noi am scăpat cu viață. Nu știu de voi de am scăpat cu viață. Am făcut și eu încă un kill și am murit din nou. Am 3 cu 2. Eu am 2 cu 4. Eu am 6 cu 2. Băi, dar tu ești de neoprit. Aș vrea să zic Nu, că... să întreabă-l pe ăsta, primul meci. Bă, întreabă-l pe ăsta. Bă, întreabă-l pe ăsta, primul. Bă, taci din gură. Masterii, 121 Taci atac. din gură. Taci din Are, gură. Întreabă-l pe Alex, că primul meci am făcut 30 de kill-uri. Cu 6. Ce, Alex? Fugi, Alex! Fugi, Alex! Fugi, Alex! Fug, Alex! Fugi, bă! Așa nu ți... Nu am scăpat. Stai să nu mă duc nicio. Ai văzut cât de meci i-am dat? Apă! Fan. Sunt... Să de aici. Băs. Ajutor! Fugiți! Să nu ne scape Hai, ăla! dacă nu e... Ba, Oricine să-l ia! Aoleu. Mi-e frică că eu n-am viață. Aoleu. Adică eu n-am viață, dar nici eu n-am viață, ce n-ai? Da, dar eu sunt mai important. M-au omorât! Ce n-ai, be? Omorât-l, frate, odată pe ăsta! Dominating. Este double! Kill. Dublu asasinat! I'll scout Eu ahead. trebuie să fac 375 ca să pot să-mi iau... Oh, mi-a furat kill-ul. Shut down. ia nu mai de... În frunte! Mult timp, mult. Da, mi-a furat kill-ul, mă, n-ai văzut unde eram. Gata, am strâns 158 atac. 158. Da, 158, ai ceva împotrivă. Your turret has Da. been destroyed. Ce? O prăjitură am împotriva. Eu trebuie să strâng o mică, vreau să-mi bag viață pe el, că-mi trebuie viață. Ce ai Hai nevoie? disparai, Da, fă și tu, Buț. hai disparai. Eu mă duc Hai, acum. facem o cursă cine ajunge prima acolo, țin. Hai. Am ajuns. Și game! Știi că ți-ai dat teleportul ca un idiot. Mă interesează. A, mă. Armed and ready. Bă, cam mult suntem pe bot. Acum. Dominăm Horizon. Da, dar cine o are o să-l dau unul. Vezi că aici poate să ne vadă echipa Rai. Haideți mă, mid. Mid. Haideți mid. Mă duc mid. Yes, sir. Și eu. Uite ce hai. Uite să vezi cine ajunge, crezi că ajunge primul. Elise. Noi dintre noi. Eu. Am ajuns. Am ajuns. La kill. Aia ăsta sare așa, bum. Ce? Acolo. Tu cum ai făcut asist, întrebarea mea? 3, 4. Acolo. Alex, acolo nu-i nimeni. Ba da. Vă descurcați. Ajută, Dar zis că e cineva, Andrei. What the fuck? Ajutor să nu mă omoare. Mă, da. Ce pe mine? Bate pula de el. Double kill. Să-mi bag. Godlike. Ficior, Good. este puternic ca un zeu. Cine? Mă, cine? Ce vrei? Mă, Eu. vezi report. Nu.
Bă, eu fac kill-uri cu ăștia. Fac kill-uri la ăștia, nu la tine. Și ce? Faci chesuri la echipă, nu știi să joci. Da, mă, da, pe aia nu-l mai prindeau. Fugea de când. A fugit de când. Eu trebuie să... Nu, Yes, sir. Am 207 a ta. Alex, dă-te un Bă, chișau. uite-te puțin la mine. Uitați-vă puțin la mine. Mă uit. Bă, opriți-vă toți aici. Bă, Oprit. uite-te puțin. I'll scout ahead. What the fuck? Legendary. Vrei să-ți arăt dansul la bară? Ah. Uite. Bă, dar pe ce dansă? Uite dans la bară. Pe ce dansezi? Pe câtările 3. Și la tigru ce Eu face? dau din fund, dau din fund, dau din fund. Nu te fuck, yes, că te-am învățat de W-ul. W-ul. W, Alex, W. A fost mare. Mi-am dat deja, să știi. I'll scout ahead. Îl prind eu. Da, sigur. Hai că vin și eu. A fugit. Automata, mor. Da, l-ai prins. Bă, dar pe ce n-ai făceai tu alea, știi tu, mă? Fugiți! Cine l-a luat? Așa e. Aia mă știi când făceai tu alea, pe ce apăsai? 2, 3, Ce-mă? 4. Cu ăsta, mă. Pe câtările 3. Eu dansez, eu dansez, eu Hai. Uhu. Să-l faci Andrei și e retardat. Armed and ready. Văd, A știi. venit Sivir. Hai. Bă, vine monster. Și dă-l încolo. Așteptați-mă! A dat Andrei de monster. Ajutor! Ajutor, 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 ajutor. Vino spre noi, Andrei. Ce mă? Garen! Bă, să ajutăm pe Andrei. Nu mai trebuie. Hai să facem kill-uri. Hai, Facem Ia, kill. ești legendary. pești pe mă. Eu nu mai merg. Acum. Hai. Pe cine? Hai. Da, Andrei, ești inteligent. Ce fel m-am băgat. Tu, n-ai, bă. E bine câtă viață ți-am dat? Dar nici nu aveam nevoie de viață, la hai. Deci nu mai Mamă, trebuie. și tu ai are Eu am nevoie. doar în viață. Așa, mi-i trebuie și mie de atât de viață. What the hell? Nu te trag, An enemy has been slain. De ce? N-ai văzut că l-am orat eu. Da, tu fugeai. Păi da, știi. Aia Du-te- mea, du-te să faci perca kill pe mea, tine. și te duci cu An toxina. ally has been slain. Că poți să faci acum dublu dacă ești deștept. Dacă ești. Hai repede, bă, aici. Și că puteai să-l faci pe Garen. Da, mă, mă făcea chiar cu jumătate la Uite viață. câtă viață are, mă! El avea jumătate la viață. Sparcle, să-l făceai! Ba nu, făceam, avea jumătate de viață și el mai Te punea și în funduretă, știi? Bă, dar ia și tu buți, că toată lumea Am mă știe. piși pe ei. Nu trebuia să alegi cel mai repede de la echipă. Deci jur că mi-l iau pe Timo doar să te arăt cum se joacă. Yes, sir. Hai. Hai că vin și eu acolo. Master, scatule. Enemy has been Bă, slain. Ce vrei să faci că să? nu, îți dau report. Că De ce ce? ai dat- Bă, ori să te mă echip orice. Dacă tu Nu mă interesează să fim echipă, dar tu îți dau report. vine, îți lași skill-urile. Nu mă interesează. Ai lăsat până acum. Oh, cât damage poate să dea ăsta. Mai trece și până percile mele. Armed and ready. Așa, hai. Hai mă, până percile mele. Ți-am dat eu viață. Fugi.
mai ia viață? Hai și cu Andrei. Hai, facem! Mai faci. Crezători noi să fim! Eu cu tine mai rupem în bătaie. Hai, vrei o pisicuță? Ia uite-mă, Hai! Și Hai mă, pisicuță, tren mai repede. Au! Hai! Bă, am văzut părize pe aici. Bă, Garen! Put! E asta fac. Că vine... Dar dacă se apropie, dau ultimata și îi îndepărtăm. Da, bă, ajutor! Nima, Ia și gata! tu viață! Nima, fugi. Nima, ajutor! Eu mi-am dat eul pe tine! Hai! Bă, stai aici! Hai! And ready. Hai că-i facem pe ăștia doi! An enemy Fugi! slain. Pune o ciupercă rapid! Uite am ciuperca, mă, ți l-am pus ăla. Oh! An ally has been slain. Bă, nu pot să cred cum s-a pus. Hai să dăm surrender, că oricum ne bat ne îndoie. Te bat! Fuți-mă! Tatăle. Ua, dau surrender? Nu! Îi dominăm! Și că-i dominăm și ei deja vin în bază la noi, gura. Your team has destroyed a Dacă turret. În fin, hai că nu dau surrender. o să-mi iau două iteme acolo și după aia nu mai mă opresc pe mine. Pe nasul să-l omoară minionii. Nima, eu mă teleportez. Și du-te să... Stă pe turetă. Eu am venit aici să ajut. Hai mid, hai să-l facem pe Garen, că prea se crede tare. Da, eu bă, bă, cine face chirurile le face, da? Bă, cine face chirurile le face, nu contează. Că tu ești fitat. Nu pește alte n-ai mai multe decât mine. Ai mai, uite, tu ai mai mult decât Uite, power. Uite-te. O să știi că tu dai cupciuni de la medale simplă și aia dă o groază. hai că vin și eu acum. Ăștia știi că s-au dus pe mine, nu? Da, Știi că nu mă prinde niciunul. 2, 3, Fugi! 4. ciuper. Așa mă, gata, am rezolvat. Așa te vreau, cu ciupercuțele înainte. Stai să ajutăm pe What the asta. fuck? Elis nu Pleacă muri. de aici. Ajutor, bă, help! Help me! Dacă ești prost. Te-ai dus de Andrei ca erou. Hai, piciorul. Eu ies până la urmă. Ca erou, ca prost, adică. Hai ce nu mă. Mă interesează, dau dash, n-ar vedere. Nu mă interesează. Ghița, mă. Dacă l-o stai că l-omar spărit. Has been slain. Lidalea. An enemy has been slain. Lida. Yes, sir. Help. A summoner has disconnected. Așa. Thanks. Să-mi faci la flow. Scuze. Chiar n-am avut ce să fac. Decât să ne dea să-i pedăm mai bine unul dintre noi decât toți. Scuze, chiar n-am avut ce să fac. Răsesc și eu jocul, în curând. De ce? Așa vreau. Și după aia știi că îți dăm report. Nu mă interesează, poți să-mi dați reporturi câte vrei. Bine, dacă vrei tu. Dacă vrei să-mi faceți report, faceți-mi. Eu ce naiba. Rucan, bagă. Ce Hai. băi, eu n-am șanse să putea să-i omor toți. Știi că suntem toți aici, e tot timpul aici, noi contra... Afară de mine. Uh, Acum vin. Has been slain. da, te duci și tu ca Tarzan înainte. Rampage. Așa, Andrei, știi cum făcea Alin într-un meci? Ah, Era cu Rengar și face el, vine Tarzan! Și atunci băieți. Și că vine Tarzan. nici Nidale. Nice, adică.
Adică, da. Idiot! Câtă viață a putut să scape. Și dacă și ăsta ți-a zis idiot. Ți-a zis Elise idiot. Lasă, report Nidale. O, să face report. Că ți-a zis nici Nidale. Yo, report for noob. What the fuck, tu vorbești engleza? Acolo era Nidale. Ar vorbea eu, no Tarzan. Eu, no Tarzan. Agare e prea bun. E aproape tot timpul aici. Mai tot de dragul. Știi că vin și eu acum și Hai, mai vin eu cu Ribbon. Bă. Picior de era de ea. Hai. Aici stăm. Mai bine. Aici stăm. Băi, Domin, ce naiba? I'll scout ahead. Până v-am dat chiză. Mai bine nu. La o parte! V-am salvat pe voi. Mersi mult. Fugi! Murit eu. Gata. Mi-am dat eu ultima dată ca să nu mai vin după voi și după aceea am murit eu. Am salvat Ai făcut un mare sacrificiu. am murit doar pentru Ricky. Bă, știi că nu, să nu ții multe rabadoane. Nu te ajut, numai dacă ai unul te ajut. Vezi că nu ți se dublează dacă ai multe rabadoane. Maximul e 2. Sau nu, nu, ba da, poți. Da, pasiva nu o să-ți meargă. Înțelegi, numai 120. Nu în loc de 150. Iată! Hell! Ce-a fost asta? Domină. Dar știi că noi dominăm, noi avem 35, ei au 30. Hai că vreau win. Bă, cu ce să Bacasura! Bacasura. Ajutor, Bacasura! Te cumva... Stați unul lângă altul, protejați fără ciuperci multe. Stai. Ales, tu pune ciupercile. Dar pun ăștia să ne ia. What the fuck, ce să-mi dau? Iau-te-o, mă, pe ei. Este, bă! Vad piciorul. Bagă-te-l în gură. E prea troll, Elis. Ia. Troll Elise. Și știi că dacă îmi dă report, mă afectează cu nimic, atât îmi dea tot timpul. Și tu nu-mi dai report, Alex, da? De ce? Pentru că îi dă deja, cum să zicem, îi da Elise. Îi dă deja Elise report. I'll scout ahead. Ia zice tu să-i dai. Dai, Alex. Dar ce? Că vă ajută? Că dacă îi dai, trebuie să fie... Nu știu. Știi că nu-i Știi dau că la dacă Andrei, eu pentru că e spic, prietenul meu. Ce? Nu-ți dau, pentru că ești prietenul meu. Așa te vreau. În primul rând, nici măcar nu știu cum să dau report, deci nu avem cum. Eu știu, am mai dat report. I'll scout ahead. Eu nu... Hai, toți trei în echipă, hai. Am 416 ability power, mă știți născut. Hai, Sparta! Sparta! hai. Așa, hai. Sparta de ciuperci. Hai. Poarta de ciuperci, poarta de ciuperci. Băca mea! Până nechetoanele! N-am avut ce să fac, am dat teul, dar l-am dat peste listă. M-am salvat din nou! Ultimata mea. Și eu. Shut down. An ally has been slain. Să mor eu dacă mă omoară.
Supraviețuire ca la carte. Your turret has been destroyed. De ce soartă crudă? Nimeni nu mai e în viață decât Riven. Putare. Your turret has been Da. destroyed. Ăsta. Acum în viață. Your turret has been destroyed. Gata, ne-am dus pe... Charles! Ciao, Les Vailes. Les Vailes. Les Vailes. Hai să nu zici că vinea Riven până aici. Charles! De ce? De șmecher! Defeat. Deci mă duc să mănânc, ok? Hai, la revedere! Și ăsta a fost episodul al 9-lea. Sper. Al doilea fel. Și cu mine e al vreo 6-lea. În fine. Da. La revedere! Da, da.